Salut și bine v-am găsit la al doilea episod de Survival Games. Sunt Falcon și vom încerca să câștigăm meciul, fiindcă uitați. What the fuck? Da. Deci noi vom încerca să câștigăm măcar o arenă din toate, măcar una din toate meciurile care le vom face și sper să nu am luat prea mare. Și scuzați-mă dacă acest videoclip nu o să mai am intro, fiindcă am probleme destul de mari și urăsc mapa asta. Nu știu, nici măcar un cufăr din toate. Capul meu n-am prins nimica. De așa se câștigă arena de survival. Nu e nimic de la spawn și te ia... What? Și voi mergeam doar într-o parte. Lol, what the fuck, se retardat, știu. Bun, și se apropie Halloween. Cu ocazia asta să am un intro nou făcut de stick. Intro... Bine, nu o să mai dau spoiler, gata. Bă, nu, de ce? De ce? De ce nu apare aia? Doar să nu se vadă în video, chiar dacă o să se vadă. Nu, de ce am lag? Prește-te lagul. Da, ce fraier, deci, cu toți am avut lag, nu doar bine. Și doar știți că pe Play, pe Minecraft, în România e un joc și este aproape mereu lag. Pe Survival Games. Dacă o să mai am timp, o să vă mai arăt ceva. Nu văd, ba da, văd. Cam să văd. Am văzut un player aici. Ar trebui să fie easy peasy dacă e mare. Să aibă excluziile. Alfabet, scuzați-mă. Pucă. Să mor tu că la etaj și mai stai. Nu mai bine știu. Eu, ăla acolo. Ăla e acolo. Bă, băiat, chiar vrei să bați cu mine. Bă, prostul. Mersi. Tot nu te las. Îmi place să mă fete. Mie îmi place. Rect. Și hai să vedem când ne dăm niște erori. Doi ani, ce să fac cu el? Dar dacă mă dea și un băsul. Degeaba câtil timp. Nu că s-a proces. Degeaba încerca să-mi dea haitele. Eu tot pot să cruț pe nimeni, să așa rău, braznic. Credeți? Arcul nu merge, zic degeaba. Arcul, doamne, șmecheria asta e. Cum cuvăr, să fie măcar. Acum. Bine, bă. Nu vreau nimic cu ușă. Vreau bătaie. Nu e nimeni pe aici. Să-i dau bătaie. Funduleț, da video bătaie. Și făcut puțin despre promovarea făcută lui Flasher. Sper să vă abonați la el, sper că v-ați abonat deja la el, că băiatul a strâns și el câteva like-uri. Scuzați că n-am avut, dar mi-am luat căști noi și o să-mi iau și mâine niște căști, fiindcă astea nu sunt bune chiar deloc. Când zic deloc, auziți și voi cum auzi. Logică, auziți și voi cum aud. Sau chiar are pe de logică dacă stai și te gândești bine. Nu spune pe aici nu e nimic. Bag pe... uite, deci nu e nimic. M-a auzit o oaie. S-a auzit pe filmare. Sper că s-a auzit. Mamă, oaia aia cred că mi-a făcut tot video. Bag piciorul. Deci dacă oaia aia nu mi-a făcut video, să-ți spun nici. Dar vreau să o și găsesc. Unde ești oaia? Să-mi bag piciorul dacă oaia aia nu mi-a făcut tot videoclip. Oaie. Șip. Ia zi. Oaie. Oaie, mai zi ceva dacă vrei să apare în videoclip.
Deci vrea să apară în videoclip, bă. Oaia asta e... Poate zici că faci troll. De capul meu, oaia aia e nebună. Foaia de acolo. Lasă-mă că filmez. Chiar dacă e live în momentul ăsta, controlez să mă lasă pe telefon. Ia, bă, de unde sunt? Bă, am auzit și o vacă. Zâzâi, mai că tata acolo. Bă! Dacă nu se aude nimic în videoclip, oaia sau vaca îmi bag piciorul și n-ar foarte. Mi-a făcut mie oaia aia tot videoclipul. Dacă strânge... Dacă strânge mai mult de 3 like-uri, înseamnă că oaia aia ne-a făcut tot videoclipul și unde boss? Da, bă. Bine, boss. Bă, asta înseamnă să fim afiat. Bă, și sper că mai sunt un făr pe aici, că dacă nu e urât. Adică oaia aia mi-a făcut tot videoclipul, da? Îți mulțumesc, oaie, sper să nu te mai aud în viața mea. Nu! Sunt idiot. Sincer, n-am vrut să tușesc aici, sincer. Sincer, nu, sincer. De ce sunt prea sincer? Pentru că sunt sincer. Pentru că sincer înseamnă sincer. Și dacă sincer nu înseamnă sincer, înseamnă că eu sunt sincer și că sunt și retardat. Și că voi trebuie să lăsați un like la videoclipul acesta. Adică mă străduiesc, câștig meciurile astea. Și să-mi cumpăr noi acum fiecare zi. Pentru că se pare că niciuna nu este bună. Adevărat. Și unde-i spawn-ul? Că am văzut că s-au umplut cuferele și se sfârșește jocul în 4 minute. Deci nu o să apucăm în final. Uite-te la capul meu. Are ce spune de el. O, să mă ia la bătaie. Poate să îndră cu el. Bă, pentru mine ăstea sunt special. Bă, să mor pe la gol de tot. Aia. Pot să... Nu. Timp. Nu găsești sabe bune. Tu ori faci timp cu mine, ori... Bă, dacă l omor pe ăsta, fucking OP. Dacă nu asta, bă, ăsta trebuie să moară de foame. Rectus, bine, bă! Ce bine mă simt. Parcă am realizat ceva în viață. Parcă nu sunt prostul care l-a lăsat mama. Dacă nici asta n-a meritat un like. Direct am dat lui ăla. Dracu, n-avea sală. Cum naiba să fie aproape flyer și să mai spun? Bonjour. Ia, babă, degeaba. Bă, vrei să fii ca la mă? Și nici măcar... Bă, știi ceva? Da, ce să fac? Mă, capul meu, credeam că a venit. Bă, eu, sincer, n-am ce să fac, fiindcă nu avea ce spune de diamond și n-am ce să fac în deadmatch și așa că ne apropiem de sfârșitul acestui episod. Că au durat deja 9 minute și eu filmez doar 10 minute. Dacă o să vă las și partea a doua, o să vă las să vedeți. Tu cufă. Vă las să vedeți și partea a doua. Partea a doua o să aveți în descriere. Bine. O să o găsiți. Bine, partea a doua o să fie sâmbătă, adică mâine. Și o să fie super tare, sper. Și da, cam atât pentru acest episod. Eu am fost